dimineață ne-am îmbarcat pe la ora 5, atunci nimeni nu prea avea ceas de... Dar știu că era dimineața, era vara și de dimineață de la ora 5 ne-au pus în vagoane și până la Pădiloare, care sunt numai 200 km, am ajuns după masă pe la vreo 6. Și a fost un soare nebun, atunci au fost 35-36 de grade din transpirația noastră și din excrementele noastre, că n-aveai unde să le faci. Dacă pot spune că am băut urină și aș putea spune la toată lumea că cam ce gust are urina. Ne-am subt sudoarea de pe cămașă ca să ne dăm buze. Așa că vă puteți închipui, vă spun, în vocabularul aproape nu există cuvinte ca să poți să exprim prin ce situații trec oamenii în asemenea. La Pădiloare v-au debarcat acolo sau v-au mai ținut? Ne-au debarcat și am stat acolo, în sistem de lagăr. Cam cât? Până în noiembrie. Din vară, din iunie? Din vară, din iunie până la sfârșitul noiembrie. Și atunci aveam 17 ani jumate, eram copil, am avut alături de mine un frate mai mic ca mine, cu 3 ani. Și acasă cum v-ați întors? Singur? Acasă ne-am întors, am venit într-o dimineață, ne-au spus că trebuie să ne întoarcem acasă, că noi n-am avut voie să călătorim sau să corespundăm cu părinții adică cu părinții, numai mama și tata. Dar tata era în alt lagă, tata a plecat în vagoane care plecau spre Calaraș. S-a mai întors tatăl? Poftim? S-a întors tatăl? Și tata s-a întors. Din 6 frați și cu tata ne-am întors 5. Cu cea mai norocoasă mamă din cartier care ne-am întors atâția asta. Unde este tatăl? În Cintătăraș sau unde? Nu, eu am stat pe Pantelimon. Știți unde e strada Pantelimon? Unde e comunitatea? Acum puțin mai la vale, e strada Pantelimon. Acolo ne-am născut și acolo am stat. Și... În ce an s-a întâmplat asta? Anul pogromului sau? În anul 41, 1941, 29 iunie 41. Acum, anul ăsta, vom comemora 70 de ani de când s-a întâmplat această nenorocire. Și vă pot spune Așa spuneți că eu vă ascult în continuare. că ne întrebăm și acum, ca oameni care am trăit, ne-am născut aici și am trăit împreună, cum s-a putut întâmpla asemenea barbarie. Că nu se poate, vă spun, am întrecut tot ce a fost în istoria programelor care au fost în istorie, am întrecut acestea. Să mă iertați, nu pot să vorbesc acum. Unde ați Peste tine erai mort, nu mai puteai să, n-aveai putere să-l dai pe ala la o parte să te ridici. Deci în 120 cât ați spus? Dintr-o 120 am coborât 18 sau 20.